Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la emisiunea Ce vor plantele? Ne întâlnim din nou în această vineri cu informații prețioase legate de prevenirea sau combaterea bolilor, dăunătorilor și buruienilor din culturile sau plantele ornamentale pe care le aveți. Tot astăzi veți afla și secretul unei flori de sezon și anume steaua Crăciunului sau Crăciunița. Cum reușim să o întreținem astfel încât să fie decorativă în această perioadă? Răspunde și astăzi întrebărilor sosite pe adresa de e-mail cevorplantele@rondluc.tv. Și evident celor adresate la cele două numere de telefon afișate pe ecran, doctor inginer Horia Ghibu, specialist în protecția plantelor. Bună seara și bine ați revenit. Bună seara și bine v-am găsit. Dacă avem telespectatori care doresc să ne adreseze întrebări, le așteptăm așadar întrebările la cele două numere de telefon afișate pe ecran. Nu ezitați să ne întrebați orice problemă legată de protecția plantelor, respectiv bol dăunători și buruieni. Ne cerem scuze celor care nu reușim să le răspundem întrebărilor legate de întreținerea anumitor culturi, legate de mulțiri, de altoiri. Și asta vom reveni cu aceste subiecte în emisiunile viitoare, dar profilul emisiunii este protecția plantelor. Alo, bună seara, vă ascultăm. Sărămânile. Bună seara. Vă ascultăm. Bună seara, domnul inginer, am o întrebare. Am și o mică grădină cu pom și am niște meri. Da. Care are 4 ani jumate și nu mi-a făcut o floare măcar. Dar dumneavoastră ați făcut lucrările de întreținere, lucrările de tăiere la acești pomi? Da, le-am făcut. Așa cum scrie, dacă le-ați făcut și vă pricepeți, știți care sunt mugurii de rod, da, și care sunt mugurii de frunză. Da, tocmai aia că nu mi-au dat muguri de rod, numai de frunză. Păi, vreau să vă mai spun ceva. Spuneți. Am observat la el, pe ramuri mai mici, niște picături. Așa. Aceste picături a luat cu degetul și a pus pe limbă. Da. Și e ceva suc care lasă el și cam dulce. Și face cum e vata de zahăr. pe mugurile alea, așa. Da. Deci, dumneavoastră aveți acolo un dăunător, noi am mai povestit de el, este vorba despre păduche lăninos, dacă este ca vata. Da. Alb. Este păduche lăninos. Și acum, până când temperaturile mai permit încă o zi, două, nu știu, poate... Din ce zonă ne sunați? Din Bihor. Din Bihor. Acolo poate fi un pic de timp mai călduros. Să încercați acum să cumpărați produs Envidor, îi spune. Envidor? Envidor este un insecticid acaricid specific pentru așa ceva și încercați dumneavoastră să stropiți cu acest produs exact acolo unde vedeți dumneavoastră vata aceasta. Da? Da. Și la primăvară reluați tratamentele tot cu același produs. Să vedeți, da, că după ce o să scăpați de dăunătorul ăsta, pomul o să vă răspundă. Și încă o întrebare mai doresc. Da. Tot la emisiunea de-a dumneavoastră că urmăresc, a întrebat cineva când se văruiască pomii și dumneavoastră a spus că nu, pomii nu se văruiesc. Da, eu am spus că de 1 mai. Da. Da. Deci varul din care îl folosiți dumneavoastră și care este acum în comerț, el arde. Acolo unde îl aplicați ca pasă sau ca și soluție, el, da, arde și de regulă crapă coaja pomilor. Nu încercați să vă ruiți. Faceți tratamentele care se impun. Fie cu produs pe bază de cupru, fie cu un produs pe bază de ulei mineral cu un insecticid. Confidor Oil, spre exemplu. Dar, da, aceste tratamente se fac la momentul potrivit. O să vă spunem noi, dacă urmăriți emisiunile, da, o să vă spunem exact când trebuie de făcut aceste tratamente. Și dacă le faceți, atunci cu siguranță nici dăunătorul care l-a semnalat dumneavoastră nu o să mai apară. O altă întrebare. Vă ascult. Acum, după ce cade frunza, da, eu întotdeauna făceam tratament cu piatră vânătă. Nu are niciun efect la nimic, pentru că pomul intră în repaus, dumneavoastră. Eu am recomandat produsul pe bază de cupru în momentul când dumneavoastră interveniți cu forfeca sau cu fierăstrăul și tăiați crengile. Da, da. Soluția respectivă
are rolul de a cicatriza rănile care le faceți dumneavoastră și de a nu lăsa să se instaleze pe rănile respective bacterii sau ciuperci. Am înțeles. Vă mulțumesc frumos și sărbători fericite vă doresc. Mulțumim asemenea. Alo, bună seara, vă ascultăm. Săruna. Bună seara. Sunteți în direct. Multă sănătate echipei noastre. Mulțumim. Da, mulțumesc să rămână încă o dată. O întrebare mai deosebită. Spuneți. Din luna septembrie am colectat sânguri de... M-am blocat. De coarne. Așa. Pot să-i pun? Cum ar trebui să-i pun în toamna asta să obțin pomișorii? Deci dumneavoastră puteți să... E un fruct de pădure ăsta, știți? Eu cunosc fructul, nu-i nicio problemă. Știu. Deci dumneavoastră fructele respective le puneți așa cum sunt ele, așa, într-o jardinieră și le înșirați așa din 2 în 2 cm și le puneți la aproximativ 5-6 cm înăuntru, da? Jardiniera respectivă puteți ținea fie în casă, fie într-un loc bine stabilit, dar să nu scadă temperaturile sub minus 15 grade. Și până în primăvară o să vedeți că din o parte din sâmburi vor răsări plante. Domnul profesor, am calorifer, am căldură, am toate florile. Da. Acolo puteți să țineți jardiniera respectivă. Nici o problemă. Deci să-i asigurați un minim și dacă este în casă, să o udați măcar o dată pe săptămână. Da, pământul? Din ce să pământul fie? Să-l puneți pământ dintre ăsta de flori. Vedeți că în comerț pământul ăla de mușcată. Musai? Sau un amestec? Nu amestecați cu nimica. Deci pământul ăla este perfect pentru așa ceva. Și adâncimea sâmburului? V-am spus, la 5-6 cm îl puneți în sol. Bun, mulțumesc, multă sănătate. Sănătate. Multă sănătate și dumneavoastră. Alo, bună seara, vă ascultăm. Alo, bună seara. Să rămână. Vă ascultăm. Vă ascult, spuneți. Bună seara, nu vă supărați, aș avea și o întrebare. Vă ascult. Suntem de la țară și avem niște pomi. Da. Și au o pantă așa neagră pe mijloc și am rupt crenguța la pom și acolo e plin de câteva gonguțe mici negre. Da. Deci dumneavoastră va trebui crengile care s-au uscat să le îndepărtați din corona pomului, eventual să consultați un specialist care știe să facă tăierile de întreținere, da. După care o să vă spun eu când o să faceți și tăierile, dar și stropirile care să ducă la eliminarea insectelor. Pentru eliminarea acestor insecte va trebui să cumpărați din comerț produsul Confidor Oil. L-ați notat? Confidor Oil. Oil. Da. Da. Și se folosește 150 de mililitri în 10 litri de apă, iar pomii se stropesc din abundența de ca se stropesc la îmbăiere, să curgă soluția pe el în jos. Da. Face o peliculă și pelicula aceasta împiedică respirația insectelor și vor muri. Și mai aș avea o întrebare. Este așa tot pe tulpina copacului, sub scorță, îi pinge un verme așa alb. Da, v-am spus, același lucru este cu soluția respectivă, puteți să îi asfixiați, să îi distrugeți. Bine, mulțumesc. Cu mare plăcere. Alo, bună seara, vă ascultăm. Alo. Bună seara, sunteți în bună direct. Bună seara. Vă ascult, spuneți. Alo. Vă ascult. Da, vă ascult. O întrebare pentru domnul doctor. Vă ascult. Deci, îndeosebi în toamna asta la perii, eu am o livadă de 150 de pomi. Da. Perii îndeosebi care zi iarnă, deci le aveam până în mai-iunie. Deci dumneavoastră să vorbiți curent că așteptați până când vă vine sunetul înapoi. Dați televizorul mai încet. Televizorul cu sonorul încet și ne înțelegem în telefon. Nu este nicio problemă, tocmai ca discuția să fie destul de coerentă. Da, alo. Da, vă ascultăm. Vă ascult, spuneți. Deci ați reținut în toamna asta îndeoseb la părul de iarnă. Deci după o lună jumătate de la recoltare, 90% s-au înnegrit.
Da, și fructele sau numai ramurile? Fructele. Fructul, este vorba de... Nu, fructele. Bun. Sau prima dată s-au făcut maro și pe pata aceea maro sau neagră nu s-au instalat așa niște buburuze mici albe? Nu, sunt negrești complet. Se... Domn doctor, deci sunt negri complet. Este... Unii de la peduncul, unul de la mijloc. Așa, este... consistentă. Eu am și mâncat, dar nu mai sunt sănătoase. Da, am înțeles. Deci dumneavoastră, să știți, este o boală, îi spune monilinia. N-ați controlat boala în momentul în care s-au format fructele. Deci după ce s-a terminat înflorirea, trebuiau... Deci monilioza fructigena. Da, monilinia fructigena. Da, este o boală care se găsește frecvent la măr, la păr, la prun, la cireș, la vișin, însă este o boală care poate fi controlată. Da. Mai aveți întrebare? Da, vă ascultăm. La mărul Ionatan, îndeoseb, da. Tot în toamna asta, se moaie fructul ca o lămâie. Și deci... Același lucru este. Același lucru... Modelioza, dar nu se negrește. N-are importanță, se moaie și până la urmă să face maro. Încercați acum și secționați niște fructe care sunt moi, să vedeți că este maronă în interior. Și coja este intactă. Adică pe coja nu se vede nimic, dar în interior fructul este maro. Da. Vreau să vă pun eu o întrebare. Ați dat cumva cu îngrășăminte foliare la pomi? Da. Ăsta este necazul. Păi să nu mai dau? Păi sigur că nu. Ați dat din abundență... În exces. Ați dat în exces. Deci astea se controlează, nu se dau așa la voia întâmplării. Dumneavoastră nu prea știți cum să aplicați îngrășămintele foliare. Domnul doctor, toți specialiștii recomandă la orice tratament și foliarul cât dă microelementi. Acum dumneavoastră v-ați convins că ați făcut rău. Eu de asta v-am întrebat. Pentru că din propria experiență eu am determinat că aceste îngrășăminte foliare aplicate în exces și la momentele nepotrivite în fenofaza de dezvoltare a fructelor creează asemenea probleme pe care nu o să le semnalați. Bun. Asta nu înseamnă că nu mai trebuie să aplicăm fertilizanți foliar. Dar în prima fază, când se începe să se îngroșe receptaculul, nici de cum în ultima fază când sunt pârgă. Ajung în pârgă și își măresc sigur. Celulele, își măresc volumul și astfel devin atunci mai puțin crapă rezistente. Și atunci exact. Se varsă sucul celular și se oxidează. Da, mulțumesc mult, domn doctor. O seară bună. Asemenea. La fel și dumneavoastră. Alo, bună seara, vă ascultăm. Bună seara. Bună seara. Aș vrea să vă întreb, domn doctor, ce părere aveți despre zeoliții naturali ca și îngrășământ pentru plante, pentru agricultură? Puteți să-i aplicați, nicio problemă, însă mari beneficii nu o să aveți. Îngrășămintele naturale sunt cele din grajd și în special de la bovină, ovină. Astea sunt. Restul, să știți că vă amăgiți numai. Le aplicați și așteptați până la a doua venire a Domnului. Dar există niște analize făcute de institute și de... Cum? Există niște analize făcute de institute de specialitate din Cluj? Sigur că sunt. Sunt analize făcute de cei interesați. Nu vă faceți probleme. Nu aveți mari rezultate. Rezultatele le dau îngrășămintele naturale din grajd. Evident, dacă nu avem acces la aceste îngrășăminte naturale, putem să aplicăm și îngrășămintele chimice. Da, fără nicio discuție, dar îngrășămintele chimice... pe bază de azot, fosfor și potasiu. Mă refer la zeoliță, așa se numește. Nu. Cunoaștem subiectul, nu. Aplicați-l și vedeți rezultatul. Și eventual, când aveți rezultate bune, să mă chemați să le văd. Am înțeles. Mulțumesc frumos. O seară bună, alo. Vă ascultăm. Alo, bună seara. Bună seara, vă ascultăm. Domnul inginer, am niște caiși la care se decojesc la bază. Și apare un clei, nu? Nu prea apare clei. Se decojesc pur și simplu, cade coaja acolo și... Da. Eu pot să vei fac ceva? Am pus niște pământ, așa, m-am învelit. Da. Să pot face mai multe tratamente, dintre care unul care vi l-am recomandat eu în fiecare an,
pe bază de cupru și sunt în prăvălie produse care au cupru metalic 50%. Gen funguran, cosai, triumf, alcupral. Așa. Și astea se aplică în diferite fenofaze de dezvoltare a pomului și în perioada de repaus vegetativ și în perioada de vegetație și o să vedeți că pomii își revin. Aia o să cadă, se exfoliază și apare coaja nouă, se dezvoltă altă coajă frumoasă. Bineînțeles, tratamentul ăsta a colaborat și cu tratamentele cu uleiuri minerale. Alea de iarnă, da. Da, bine, mulțumesc, domnule. Sănătate. O seară frumoasă, alo, vă ascultăm. Alo, bună seara, domnul profesor. Bună seară. Domnul profesor, vă urmăresc emisiunii dumneavoastră de astăzi pe vară. Și știu prea bine că a spus și gunoi, chiar și acum a spus și gunoi să punem la pomii fructiferi. Așa. Curul e natural. Numai de cal nu, a spus. De cal și de porc. Da. Să nu puneți că n-are niciun efect. Am adus și am plătit la cineva să-mi aduc o mașină de gunoi. Așa. Și tot mai bine la dumneavoastră, profesor, dar gunoiul e din vreo 5 ani, adică stă în platformă de 5 ani. Poate... Nu se cunoștea nimica de ce animal e. Ascultați-mă... Dacă m-am interesat, este de cal. Mi-l-a adus acasă. Ascultați-mă să vă spun. Gunoiul de cal... Să pupă ceva? Nu. Gunoiul de cal, chiar dacă e de 100 de ani, nu-i de treabă de nimic. Eu v-am spus, nu conține substanțe nutritive care să ajute la dezvoltarea și întreținerea sănătății plantelor. Dar nici de porc, nici de... Nu-i fac rău, măcar, că de nu, rău nu faceți, numai vă faceți de lucru, atât. Ei, am cărat cu banii, am un deal de mi-a venit sufletul la gură. Da. M-am pus la toți copaci și mi-a spus destul de clar să nu punem, nu, dar l-am păcălit, vreau să-mi aducem un de graj bun, am plătit, mi-a adus de cald. Ați făcut muncă voluntară. Am înțeles, domnul profesor. Și mai am o problemă. Adică să vă întreb de asta că tot timpul vă urmăresc. Când încep eu tăietul la copaci, tot vă urmăresc și nu mai dispuneți. Curățatul la pomi în februarie, în ianuarie. Da. Nu am înțeles întrebarea, vă auzim foarte rău. Eu mă urmăresc și aștept că le dați startul la curățat pomii. Să vă așteptați că în următoarele câteva săptămâni, oricum vom încerca după sărbători, pentru că vom aștepta, ați văzut, timpul este destul de favorabil, încă nu la toți pomii au căzut frunzele. Da, exact așa m-am uitat eu la mielis verzi în vedină. No, vedeți? Și atunci el va trebui să intre în repaus vegetativ. Că ce se întâmplă? Să vă explic fenomenul. În momentul în care noi aplicăm acum tăierile și frunzele sunt prezente, circulă seva. În momentul în care circulă seva, acolo facem tăierile și ea iese afară. Și constituie o sursă de infecție, deci pe seva aia se așează bacterii, se așează ciuperci, care la urmă vor infesta corona pomului. Și eu asta vreau să evit. Fenomenul respectiv. Să intre pomul în repaus vegetativ, să nu mai circule seva și după ce nu mai circulă seva, după aceea intrăm cu tăierile și cu tratamentele în perioada de repaus vegetativ sau tratamentele de iarnă, cum le cunoașteți dumneavoastră. Da, domnul profesor, până anul ăsta n-am mâncat miele de livada mea. O să mâncați la anul dacă ascultați. Da, anul ăsta am mâncat. Urmărit dumneavoastră și am mâncat mie. L-au căzut unul pe jos. Mă bucur. Dar până acum toate îi extrageam cu crema de pe jos. Ei, îi departe Moldova de noi, dar aș spune să-mi trimiteți și mie. V-aș trimite. Multă sănătate, Dumnezeu, Dumnezeu. Sănătate. Și să vă ținem în viață că ne învățăm. Mulțumim asemenea și dumneavoastră. Alo, bună seara, vă ascultăm. Sărutura, bună seara. Bună seara. O întrebare pentru domnul doctor. Vă ascult. Am pruni, au împlinit 20 de ani. Da. Anul acesta, un fenomen, începea să se usuce, pruna fructul aproape de coacere, da. Se învinețeau, da. Tot ce era în apropiere era de ajuns să se strice una, că celelalte se stricau și cădeau. Deci acolo aveți două probleme. Este o problemă, o boală virotică, îi spune plumpox. Da. Deci apar... pe fructe niște dungi așa vineții și neregulate, da? Da, da. Așa. Și în al doilea rând, aveți și o boală. Bolile astea, să știți că la pomii fructiferi se adună 3, 4, 5 la un loc. Și da. Mai este vorba despre monilinia, o boală care se poate ține sub control. Dar dumneavoastră va trebui neapărat
primăvara, foarte, foarte devreme, să ne ascultați și atunci veți avea sur de izbândă. Am niște tratamente anume pentru așa ceva. Mulțumesc frumos. Domnul... Da, vă ascult. Ce puteți să-mi spuneți? Anul trecut, în toamnă, în primăvară le-am pus dolomită. Da. Și scrie acolo, în funcție de vârsta pomului, se adaugă cantitatea de dolomită. Cu ce îi ajută? La ce îi ajută această dolomită? Este bună pentru așa ceva? Vreau să vă spun un singur lucru. Vedeți că v-ați uitat la reclamele care se dau, da? Vedeți că acolo spune că ajută pentru la animale dau mai mult lapte, la câini le crește părul mai frumos și la pom face merele mai faine. Depinde de unde este extrasă acea dolomită, putem să ea spunem este un bogată. Carbonat de calciu îmbunătățit, atât. În rest și poate să aibă anumite microelemente, gen magneziu, gen bor. O să ajute foarte, foarte puțin. Nu este inutil, dar nici nu putem să spunem că ați făcut o lucrare deosebită și va fructifica pomul astfel încât puteți să ne trimite și nouă fructe. Da. Mulțumesc frumos! Sănătate! Mulțumesc pentru ce, o seară frumoasă. Alo, bună seara, vă ascultăm! Alo? Bună seara, vă ascultăm! Să rămână să trăiți, domnul inginer! Bună seara! Domnul inginer, o problemă destul de atâtără, din județul Bistrița, vă spune. Da, spuneți. În legătură cu o buruiană, să zic, păcătoasă, se numește holbură. Da. Ce tratament să ne aplicăm noi ca să scăpăm de ea? Că anul trecut am marat, am erbicidat-o, s-a îngălbenit după vreo două-trei zile și a apărut iară. Deci holbura este o plantă care răsare acolo unde ați dus gunoi. Acolo nu pot spus. Nu vic. Mă rog. Sau au suflat vântul semințele. Dar ea se poate distruge dacă insistați cu un erbicid total. Sau dacă semănați dumneavoastră semănați porumb, atunci să faceți erbicidarea la porumb cu produsul Titus Plus. Titus Plus. Numai un pic să notez. Titus Plus, în ce perioadă? Deci când porumbul are aproximativ 6 frunze. Plus 6 frunze porumbul? Da. Porumbul trăiește, restul buruienilor omoară și pirul, omoară și costreiul, și loboda, și volbura. Deci Titus Plus cu erbicid total. Nu erbicid total, este selectiv. Titus Plus. Asta nu e erbicid. Ăsta e erbicid. Se folosește la cultura porumbului, așa cum v-am explicat. Deci așa se spune. Bun, cu asta am încheiat. Cu asta am lămurit-o. La nuc. Da. La nuc, dacă îi aplicăm îngrășăminte din asta azotat. Da. Poate să dă randament. Câți ani are nucul? Păi bătrâni, au și tineri și bătrâni de tăte neamul. La cei tineri ajută, la cei bătrâni nici într-un caz nu cu și duce rădăcinile până la 15 metri de desubt. Aha. Deci la cei tineri? La cei tineri care au 1-2 ani, da. Dar la restul nu. Dar care deja sunt în producție? Care deja sunt în producție au cel puțin 8 ani. Da, cel puțin 8 ani, știu, dar deci de aia nu ajută îngrășământul. Nu mai ajută cu nimica, pentru că rădăcinile lor sunt jos, la cel puțin 3-4 metri. Acolo substanțele respective ajung... Deci numai mama natură ne ajută. Numai. El de acolo se descurcă, nu vă faceți nicio grijă, nu mai trebuie dat îngrășăminte. Dar dacă nu face, că eu am mutat doi am plantat eu. Da. Și unul dintre ei anul s-a făcut. Dar nu o mers. Eu nu știu, nu le place mutați, care e situația? S-ar putea întâmpla să nu le placă nici zona. Nu. No. Unul dintre ei a făcut, celălalt nu, dar sunt foarte fila. Foarte... Da. Ăștia care au răsărit ei de capul lor, au luat s-o dezvoltat. Nucul este o plantă care se adaptează în general în toate condițiile de climă și sol. Mai puțin umiditatea. Mai puțin umiditatea, dacă sunt plantați, unde apa freatică este la un metru și jumătate în sol, atunci aveți probleme. Eu am mai vorbit cu dumneavoastră mai cu câțiva ani în urmă
și mi-a recomandat să-i stropești cu șampion. Da, dar, cu șampion, dar asta e pentru altceva. Aia e pentru bolă, pentru antragnoza nucului. Aia e cu totul altceva decât deci fertilizarea. Nu. Deci nu pentru recoltă, pentru producție, pentru... Nu. Aia e pentru o bolă, pentru rugina aia care se instalează și pe fructe și pe frunze. Domnule, cu holbura asta, de exemplu, acum am ogurât în toamna asta. V-am... Și rădăcina e deasupra. Îmi dau o nopți și o înghețat. Rădăcina aia, nu îngheață, bat o stântul. V-am spus, dacă dați cu erbicidul respectiv, o distrugeți. Sau, deci atunci... sau cu, dacă nu cultivați nimica... cu un erbicid total, mai eficient. În două săptămâni este uscată și rădăcina, nu mai aveți nicio problemă. Bun, și anul ăla nu mai, n-am recoltă, dar la anul dacă... În anul ăla puteți avea recoltă dacă semănați altceva după ce ați terminat cu erbicidatul și plantele s-au uscat. Bun, și anul viitor poți să seamănă porumb acolo? Orice puteți semăna acolo. Deci următorul an? Da. Bine, mulțumesc, trăiți. Sănătate. Alo, bună seara, vă ascultăm. Bună seara! Să rămână! Din Galați vorbesc. Vreau și eu, domnule profesor, doctor, să pun niște, vă rog ceva. Adică am cumpărat o orhidee de la florărie, da, și aș vrea, este într-un iveci transparent. Are, da, ceva influență treaba cu, deci, vasul, că e transparent? Să știți dumneavoastră că orhidea face fotosinteză și în rădăcinile alea care sunt adventive, da? Suspendate. Aha. De-aia e pus în vas din acela și pământul este o combinație specială pentru orhidee. Dar dumneavoastră... Am văzut că are multă scoarță de copac. Dumneavoastră puteți să cumpărați alt pământ de orhidee, dar numai de orhidee, și să o transvazați în alt vas, chiar dacă este vas închis. Nu este nicio problemă. E indicat ca vasul, pământul să fie unul cât mai fertil și cât mai rarefiat. Rar, și, da. Da, și, dacă pun că am cumpărat niște talași din ăsta, nu, e bunoare? Deci, cumpărați pământ. Există de pământ orhidee. De orhidee. Altă sugestie nu vă putem da. Și vasul, eu zic că totul să-l lăsați unul transparent, pentru că asta este mediul în care se dezvoltă ea ideal. Mulțumesc pentru asta, dar mai am să vă ascultăm încă două întrebări. La o emisiune de-a dumneavoastră ați spus că la plantarea nucilor trebuie pus sub rădăcină o bucată de țiglă. Spuneți și mie pentru și ce vă spunem și de ce. Da. O bucată de sticlă sau o bucată de cărămidă sau țiglă, pentru că nucul își dezvoltă o rădăcină pivotantă, adică merge foarte adânc în sol, iar el când întâmpină o problemă în a se afunda foarte adânc în sol, el își va dezvolta rădăcinile pe orizontală, ceea ce este ideal. Da. Deci trebuie să-i blocăm rădăcina pivotantă să coboare foarte mult în sol. Da, și tot la emisiune de-a dumneavoastră ați spus că radistinul este pentru rădăcinare, așa, adică... Pentru stimularea rădăcinării. Pentru? Pentru stimularea înrădăcinării. Și unde se poate găsești? La orice fitofarmacie sau magazin de specialitate se găsește această substanță. În momentul în care doriți să înrădăcinați un butaș, o floare, o frunză, rupeți o frunză de la o plantă ornamentală și vreți să stimulați înrădăcinarea, îmbibați puțin codița frunzei sau butașul în radistim și... Dar știți că am întrebat la o fitofarmacie din asta și a zis că nu știe ce este asta? Da, produsul se fabrică la Cluj. Radistim sau întrebați un stimulator de înrădăcinare. Probabil există produse și cu alte denumiri. Mai aveți întrebări? Și la produsul ăsta, Dracier sau cu, nu știu eu... Se face o soluție și în soluția respectivă să îmbibă. Dacă lăsați colegilor mei numărul dumneavoastră de telefon, voi reveni eu cu un telefon și vă voi spune exact unde găsiți acest produs. Da, nu pot... păi
vreo... Puteți să lăsați colegilor mei din regie, pentru că nu toată România trebuie să știe numărul nostru de telefon. Bine, mulțumesc tare mult pentru informații, sănătate, multe sărbători fericite. Mulțumim, la fel. Noi continuăm emisiunea Ce vor plantele după scurtă pauză de publicitate, evident, când veți vedea și acel material pregătit de noi și de specialiștii de la Flower Time legat de steaua Crăciunului. Am primit foarte multe solicitări legate de această plantă ornamentală în acest moment, în perioada Crăciunului, și foarte multe reclamații venite de la noastră cum că au această floare în casă și nu mai înflorește, spunem impropriu înflorit, pentru că acele frunze roșii sunt de fapt o modificare de culoare a frunzelor. Deci nu este o inflorescență, ci sunt niște frunze modificate. Dar vedem acest reportaj imediat după o scurtă pauză de publicitate.